Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca un joc cu mașini. Să dăm start joc. Este un joc, mie îmi place. Mie îmi place foarte mult. Ce mașini mai sunt? Oh, ce faine. Preț, vedeți cum arată acolo. Mie îmi place jocul. E foarte bine făcut. Din punctul meu de vedere, mamă, ce spate are. Ce, bă, sunt tari mașinile astea. Sunt faine. Să revenim la asta noastră. Personalizare, culoare. Putem să schimbăm culoarea. Wow, așa vreau. Așa vreau. Sistem de protecție. Bun. Să dăm următor. Să facem curse sau... Hai să dăm test aici. Dacă să dăm bani, nu. Hai să dăm bani, ne jucăm direct aici. Dăm start. Înregistrează video, vedeți? Cam așa arată, mie îmi place la nebunie jocul, vedeți ce grafică ca lumea are. Îmi place că se vede, așa nu-mi place, are lag, vedeți, uitați, are lag așa. Așa nu are deloc, pentru că așa e făcut el, să vedem din perspectiva șoferului. Vedeți acolo sus în stânga am 3 inimioare. Aia este viața mea, dacă mă izbesc de mașini sau de lucruri de 3 ori, voi pierde. Și noi trebuie să mergem cât mai mult drum. Să mergem cât mai mult posibil. Sper să reușim. Trebuie să mișc foarte puțin telefonul, că se duce prea tare volanul dacă îl dau mai tare. Băi, oprește! Băi. Fac, am dat! Și acum ce fac? S-a mai și oprit. E mașini, frate, eu cum mă depășesc pe asta? Bă, dă-te! Hai să mai tragă una și o luăm și noi în direcția aia. Să-mi bag piciorul. Hai bă, treci. Așa. Bine că l-am depășit pe asta. Dacă mai venea o mașină și ne izbea și aia, că ăștia nu opresc și se izbesc. Voi vedeți unde avem oglindare provizore? În loc să avem pe parbriz acolo sus pe geam, avem pe bord acolo. E foarte dimineața, frate. Este ora 10, 11. Eu trebuia să mai dorm o oră. De obicei, când e vacanță, eu 10. Și, mă scuzați, nu știu, am răgușit. Acum a început școala și eu anii trecuți, din clasa 5-a până între 7 am făcut după amiaza ore. Și acum, frate, m-a băgat dimineața la ora 8. Toată școala acum. Deci ai avut lag. Sper să vă placă joculețul. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Și vă continua cu episoade. Și abonați-vă să strângem și noi. Bă. What? Și acum ce fac? Frate, serios? Serios?
Da, uite, vedeți? Aici am înregistrat și ne arată cum am jucat noi. What? Da. Nu știu de ce se vede așa. Sper că nu se vede așa și pe filmare cum înregistrez eu normal. Sper. În fine. Ne jucăm... Dăm de la capăt să ne jucăm. Repornire. Serios? Chiar trebuia să-mi dai reclamă? Începem. Mie îmi place jocul, sper să vă placă. Și da, să strângem și noi 80 de abonați. Pentru că nu știu. Să bag picioaca. Rafaele, băi. Uleu. Dăm înapoi. Cât de ușor posibil. Sper să nu te mai ascos în stradă. Bun. Bun. Să strângem 80 de abonați pentru că aș fi foarte, foarte bucuros să avem atâția abonați. Și dacă vă plac jocurile cu mașini sau de acțiune, sau să-mi spuneți în comentarii ce jocuri vă plac. Horror, de acțiune, de comedie, puzzle, prostii din astea și voi îmi spuneți în comentarii și eu voi face. Cred că o să fac și un Q&A pe... Fac. O să fac și un Q&A pentru că nu am făcut de mult timp. Și eu nu prea am timp să filmez chiar atât de mult pentru că am început și școala. Și e foarte, foarte rea. De-abia aștept să vină vacanța, cea de iarnă, cea de vară a trecut și mai este până vine cealaltă. Anul ăsta am simulări, frate, sunt în clasa 8-a. Și nu-mi place deloc asta. Dar na. Bă, nu mai știu despre ce să vorbesc. Chiar nu mai știu. Stăm în spatele ăstea. Ne mai uităm ce mașini vin ca să depășim. Să depășim partea asta, domnul, partea aia, nu? What? Băi! Voi vedeți, m-a scos afară, frate, cum? Cum naiba? Mi s-a îmboțit mașina. Doamne, cum arată. Îi băgăm viteză. Frate, nu mai stau și mă uit eu. Nici nu văd prea bine. Ia mai dați-vă din calea mea, băi. M-am luat pe ăsta direct în but. Da. Meniul principal. Îmi vibrează, frate, îmi vibrează telefonul de la acest joc. Sper că nu vă enervează. O să-l dau data viitoare, să-l dau pe silent, să nu mai vibreze. Deci noi la setări, joc, simulator, arcade, nu știu, nu, lăsăm așa mai bine, controale, așa. Manual, ia să încercăm noi așa. Încercăm așa? Ok, hai să vedem cum arată așa.
Dar nu putem schimba mapa asta. Asta. Fai, ce fain e! Avem acolo plus și minus, dacă vedeți, de acolo schimbăm manual. O băgăm într-a 5-a, frate, dar ce ne pasă nouă? E foarte... Îmi place mapa asta. Îmi place la nebunie. Nu este un joc chiar atât de mare. Puteți să-l descărcați și voi de pe Magazine Play. Aoleu. Frate. Dar am avut noroc. Să dăm la minus acum. Frate, trebuie să schimbăm manualul ei, iurea. Mai bine o lăsăm noi pe automat. Stai. Că acum nu știu în ce direcție... gata, știu. Așa, măcar opriți. Mai lag. Bă, minus. N-am observat aia, vedeți acum ne arată H acolo. R. Trebuie să ne arate. Dăm plus H1, a doua, a treia, a patra, a cincea, între a cincea. Bă, dar între a cincea prinde în viteză mare. Bagă-te, bă, mine. Bă! Frate, pot să joc și așa. Nu e chiar atât de rău. Cred că e mai bine să joc așa. Nu? Voi ce ziceți? Să lăsăm și noi viteză mai mică, între a patra, între a treia, între a doua, între a întâia. Mergem cu a întâia, nu avem viteză, mă. Nu, ce am între a doua, hai. Place să mă joc cu viața. Hai că tot mai fain așa. Mie îmi place să văd din first person. Așa, din perspectiva șoferului. Că doar în realitate când mergi nu vezi mașina așa, nu? Așa o vezi, n-ai cum. Că dacă îți pui camere pe acolo și ai o tabletă în mașină, da. Bă, dar e greu. E destul de greu să treci pe lângă mașini. Să băgăm în treia, să întrecem și noi pe asta. Bun, dăm între două. Manual, lăsăm între a treia. Îmi place așa manual. Cu întâia. Cu întâia mergem încet, nu mergem repede. Vedeți? Dar vă place viteza. Așa că a cincea e perfectă. Nu? Eu așa zic pentru voi. Îmi place că știu de unde să pun frâna. Știu de la ce... Bă! Da, mai bine o lăsăm între a treia. Păi se întunecă. Nu? Am aprins farurile. Poate le aveam aprinse farurile. What? Habar n-am. Să dăm... Suntem în viteza a treia. Cred că e bună. Mie mi se pare perfectă cum merge mașina acum. Pot să o controlez. Nu o controlez chiar atât de greu ca între a cincea. Între a cincea era foarte greu să controlez. Bun, bine că am murit. Cam atât. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!